Salut, sunt Alexandra și vă prezint recomandările culturale pentru astăzi. De la ora 20, Teatrul în Culise vă invită la Clinica Sinucigașilor, un spectacol clocotitor care ironizează boala secolului, depresia. Clinica Sinucigașilor este deschisă pentru toți cei care sunt măcinați de neliniști interioare, pentru că aici totul se sfârșește. Moda depresie este înlocuită de un nou trend, plecarea către lumi mai bune și mai frumoase. Haz de necaz și probleme cotidiene tratate prin ochii divertismentului. La Godocafe Teatru de la ora 20 se pune în scenă piesa Ce ne spunem când nu ne vorbim, de Cris Simion. Aceasta este o poveste despre nesfârșitul conflict dintre rațiune și inimă. 6 tablouri despre 6 variante de a înșela în cuplu. Romanul Ce ne spunem când nu ne vorbim are 2 volume. Primul volum, publicat de editura 3, se află deja în librării. Al doilea volum este un spectacol de teatru regizat de autoare care nu va fi publicat însă niciodată. De la ora 20 și 30 de minute, în centrul istoric, Teatrul Evreiesc de Stat prezintă piesa Care de Aș cu Valet în cadrul celei de-a patra ediție a Festivalului Bucureștiului Caragiale. Spectacolul prezintă avatarurile unui profesor de geografie care se dă drept băiat sărat, dar umblat prin lume pentru a se angaja într-o familie din protipendada politică și mai ales financiară a Bucureștiului, unde atrage asupra lui simpatia tuturor, privirile languroase ale doamnei și amorul definitiv al fetei din casă. Acestea au fost recomandările culturale. Nu ratați programele TV Guide pentru alte informații dedicate timpului liber. Sunt Alexandra și vă doresc distracție plăcută!